Salutare prieteni! Eu sunt Marius și bine ai venit pe canalul Recenzii IT. Oare poți găsi telefoane bune sub 2000 de lei în 2025? Ei bine, da, dar depinde ce vrei. Un ecran spectaculos, performanță cât să ruleze și jocuri mai grele, camere bune pentru vacanțe sau o baterie care să te țină toată ziua. Astăzi am pregătit 3 telefoane de top într-un buget de 2000 de lei maximum. Galaxy A56 cu un design premium și suport software pe an bun, Motorola Edge 60 Fusion cu 12 GB pe RAM și cel mai elegant look și Xiaomi 14T, aproape flagship la preț de mid-range. Le analizăm pe toate în detaliu, design, performanță, camere, baterie, sunet și soft. Hai să vedem care merită banii tăi în 2025. Hai să-i dăm drumul și nu uita butonul de like și subscribe dacă îți place acest tip de content. Primul telefon din listă vine cu un look aparte. Motorola Edge 60 Fusion este ca un Fusion Tech, subțire, rafinat, dar surprinzător de puternic. Cu un design pe care îl simți din prima atingere și un Android curat, e alegerea celor care vor stil fără să facă compromisuri prea mari. Design și display. Spate cu piele vegană, extra subțire, 7.9 mm și ușor 168 de grame. Se simte premium. Avem un ecran pe OLED de 6.67 de inci, rezoluție Full HD+, și o rată de refresh de 144 de Hz. Luminozitate uriașă de până la 4500 de niți. Excelent și într-un soare puternic. Performanță. Sub capot avem procesorul MediaTek Dimensity 7300, 12 GB pe RAM și 256 GB stocare. Bun în multitasking și aplicații zilnice, se descurcă decent spre bine în gaming moderat, nu e un flagship, dar nici nu dezamăgește. Camere. Camera principală este de 50 de megapixeli cu stabilizare plus ultra-wide de 13 megapixeli. Camera selfie vine cu 32 de megapixeli, surprinzător de clară. Filmare 4K cu stabilizare bună și culori realiste. Baterie. Vine cu o baterie de 5000 mAh cu încărcare rapidă la 68 de W, 45 de minute până la 100%. Autonomie de peste o zi, chiar și cu un refresh mare activ. Sunet și conectivitate. Avem difuzoare stereo, claritate bună, 5G, Wi-Fi 6, NFC, Bluetooth 5.2, dar din păcate nu avem jack audio. Vine cu Android 14 curat, cu funcții Moto AI, sumarizare, traducere în timp real și multe altele. Avem 2 ani de update-uri majore plus 3 ani de securitate. În concluzie, Motorola Edge 60 Fusion este pentru cei care pun accent pe design, autonomie și simplitate. Un telefon care se simte premium și se mișcă bine în orice scenariu de zi cu zi. Urmează un telefon care vine dintr-o familie cu o reputație foarte solidă. Galaxy A56 nu este spectaculos la o primă vedere, dar e genul de device care face totul bine, fără riscuri și fără compromisuri prea mari. Design și display. Avem o construcție solidă, sticlă Gorilla Glass Victus Plus, IP67 și ramă metalică. Ecran Super AMOLED de 6.7 inch, Full HD+, 120 de Hz, rată de refresh și până la 1900 de niți. Bun pentru orice tip de conținut. Trecem și la performanță. Avem un procesor Exynos 1480 cu 8 GB pe RAM și 128 GB stocare. Destul pentru o utilizare normală, dar nu ideal pentru jocuri grele. FPS-urile scad în titluri intense. Camere. Principală de 50 de megapixeli cu stabilizare, plus ultra-wide de 12 megapixeli, plus cea macro de 5 megapixeli. Selfie 12 megapixeli, rezultate bune într-o lumină naturală. Filmează 4K la 30 de fps, destul de stabilă și clară. Baterie. Avem o baterie de 5000 mAh cu încărcare rapidă la 45 de W, autonomie de o zi întreagă și încărcare undeva între 70 și 75 de minute. Sunet și conectivitate. Avem sunet stereo, suport Dolby Atmos, 5G, Wi-Fi 6, Bluetooth 5.3, NFC, dar din păcate nici aici nu avem jack audio. La sistemul de operare avem Android 15 cu One UI 7, updatat garantat până undeva la Android 19, stabil, bine optimizat, cu multe funcții utile, mai ales în One UI 7. În concluzie, Samsung Galaxy A56 este alegerea celor care vor liniște timp de 4-5 ani de acum înainte. Un telefon echilibrat, fără zone slabe evidente, perfect pentru multimedia, social media și task-uri zilnice. Și în final avem telefonul cu cea mai multă forță brută. Xiaomi 14T este genul de mid-range care vrea să concureze cu flagship-urile și pe alocul chiar reușește acest lucru. Design și display. Avem o carcasă din sticlă și aluminiu, certificare IP68, un ecran AMOLED de 6.67 de inch cu 144 de Hz și o rezoluție mare 1220 pe 2712 pixeli și până la 4000 de niți. Unul dintre cele mai bune ecrane în segmentul lui de preț.
Performanță. Aici avem un procesor MediaTek Dimensity 8300 Ultra, cel mai eficient și puternic dintre cele 3 telefoane, 12 GB pe RAM și 256 GB stocare. Excelent pentru gaming, AI, multitasking și performanță aproape de flagship. Camere. Avem 50 de megapixel principală Sony plus 50 de megapixel telefoto și ultra-wide de 12 megapixel. Camera selfie de 32 de megapixel destul de bună. Trecem și la baterie. Avem o baterie de 5000 de mAh, încărcare rapidă la 67 de W, complet încărcat în 45-50 de minute. O autonomie decentă, dar este mai slabă un pic decât A56 sau Motorola. Sunet și conectivitate. Avem difuzoare stereo cu Dolby Atmos puternice și clare. 5G, Wi-Fi 6E, Bluetooth 5.4, NFC, dar din nou fără jack audio. La sistemul de operare avem HyperOS Android 14, interfață modernă cu funcții AI precum Circle to Search și editare foto cu AI, 3 ani de update-uri majore și 4 ani de securitate. În concluzie, Xiaomi 14T este pentru cei care vor tot: viteză, camere, AI, gaming. Dacă ești un utilizator activ și vrei să profiți de fiecare leu investit, ăsta este telefonul care îți oferă cel mai mult în bugetul de sub 2000 de lei. Ok, am analizat 3 telefoane foarte bune, fiecare cu puncte tari clare, dar acum vine întrebarea dificilă. Tu ce alegi de aici? Motorola Edge 60 Fusion este telefonul care mizează pe eleganță și simplitate. Este subțire, ușor, se simte bine în mână și are un ecran excelent pe OLED de 144 de Hz și super luminos. Androidul este curat, fără blocări. Nu este pentru gamer, dar dacă vrei un telefon relaxat care funcționează impecabil zi de zi, acesta este răspunsul. Samsung Galaxy A56 este pentru cei care caută stabilitate, siguranță și o experiență Android matură. Are un ecran Super AMOLED excelent, construcție solidă, camere decente și, cel mai important, 6 ani de update-uri. Nu este cel mai rapid telefon, dar face tot ce ai tu nevoie fără bâlbâieli. Nu excelează la gaming sau AI, dar e genul de telefon pe care te poți baza pe termen lung. Dacă vrei un device care să funcționeze bine și peste 3-4 ani, A56 este o alegere sigură. Xiaomi 14T este alegerea celor care vor mult, repede și intens. Are cel mai puternic procesor din listă, cel mai luminos ecran, camere cu tuning Leica și funcții AI din HyperOS. Rulează jocuri fără probleme, filmează 4K stabil, editează poze cu AI și se încarcă rapid. Nu este cel mai eficient la baterie și interfața poate fi mai aglomerată, dar compensează prin viteză și versatilitate. Așa că în funcție de ce cauți, vrei design premium, simplitate și autonomie, ai alege Motorola. Vrei echilibru, actualizări software și o experiență curată, ai putea alege Samsung. Iar dacă vrei performanță, camere bune și AI la maxim, poți alege sigur Xiaomi. Indiferent de alegerea ta, toate cele 3 telefoane oferă mult pentru prețul lor și pot fi un upgrade excelent în 2025. Important este să știi ce vrei de la un telefon și să alegi în funcție de stilul tău de viață. Spune-mi în comentarii tu ce model ai alege dintre cele 3 sau dacă ai deja unul dintre ele. Hai să vorbim în secțiunea de comentarii. Până data viitoare, rămâi curios, rămâi conectat și mai ales rămâi cu noi. Salutare!